Domnul Slavei este aici, între noi prezent. Domnul Slavei este aici, prin Duhul Sfânt. Salvarea este aici, Dumnezeu cu noi. Salvarea este aici, între noi acum. Dumnezeu spune: eu sunt cel ce sunt, cel ce voi fi, cel ce am fost din veșnicii, al vostru Domn și Împărat, Mesia cel ce v-a salvat. Eu sunt Iisus. Salvarea e aici, salvarea e aici, între noi acum pe pământ. Salvarea e aici, salvarea e aici, Dumnezeu cu noi, Emanuel. E Iisus, e Iisus. 1, 2, 3 și... Salvator, vindecător, mângâietor și îndurător, al nostru Domn și Împărat, Mesia cel ce ne-a salvat. Tu ești Iisus. Salvarea e aici, salvarea e aici, între noi acum pe pământ. Salvarea e aici, salvarea e aici, Dumnezeu cu noi, Emanuel. Salvarea e aici, salvarea e aici, între noi acum pe pământ. Salvarea e aici, salvarea e aici, Dumnezeu cu noi, Emanuel. E Iisus, e Iisus. Domnul Slavei este aici, între noi prezent. Domnul Slavei este aici, prin Duhul Sfânt. Salvarea este aici, Dumnezeu cu noi. Salvarea